veniți. Cere bani. Nu mă supărați. Mamă, ce viteză are. 3, 2, 1. Doamne! Mamă, știi cum? Pentru că știți foarte bine că eu citesc toate comentariile de pe YouTube, astăzi veți vedea un vlog cu E63 AMG S de 612 cai. Știu că nu toată lumea își permite un AMG pur sânge și E-Class este o mașină foarte dorită în România. Dar dacă vă cumpărați un E-Class, trebuie să aveți mare grijă să nu vă luați țeapă. Spre exemplu, eu am găsit un E-Class din 2015, dar când i-am verificat seria pe car vertical, a fost daună totală. Pe car vertical poți verifica orice mașină din orice țară doar în baza seriei de caroserie, pe care o găsești pe mașină sau în talon. Cu car vertical poți afla 3 lucruri: dacă a fost lovită, dacă a avut kilometri dați înapoi sau dacă a fost declarată furată în altă țară. Dacă vrei și tu să verifici o mașină, ai un link mai jos în descriere. Băi, mișto mașina, mă, nu mă așteptam, pe cuvânt. Pe cuvântul meu, deci marfă, frate. Deci eu, dacă îmi dai, fii atent, dacă îmi pui la dispoziție un M5 și asta și îmi zici, bă, du-te la mare sau la munte, eu aleg pe asta. Fără distronic, fără soft close, fără cameră de mers înapoi. Dar nu contează, pentru că experiența e genială, adică e wow! Știi ce e mișto? Am spus de 100 de ori asta, trebuie să mai tai din ele. Ții pedala la 5%, la 5% pedala și ea e... Știi? Wow, deci mișto, deci mă face, deci nu... Mișto, frate, te face să te bucuri de ea. Picking them off, taking them out, looking like daylight in the night, and I'm killing so many if they really wanna get involved. And everybody follow me, and now I'm pricing this, second price and take a bite, it's nice, and I have a nice time with it. By the time that it finds a way to the right side of him, not even a Heimlich can save him. A selective finger to you imbeciles. Tell me what's been getting into you, envy will kill you. She said I'm a gentleman, I admit a lot of women set up on my ottoman. I don't give a damn like a auto with no time to kill. I've been feeling like the opposite of work, it's a work, and I never been a purpose thing to me. I just do what I love and it works for me. So I'm tracking every check, I put the money in the pushing, ready to be gunning to the finish, and the getting of it, but everybody know I'm working in the sea, I do it differently, so only time will give me everything that I deserve, my Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem un vlog cu Mercedes-Benz E63S AMG. Așa te cheamă? Oh shit! Oh shit! Am greșit o grafa asta. Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem un vlog cu Mercedes-Benz. Really, nigga? Ce facem, Alexandru? Ce să uite stăm, uite așa, eu. Dă-mă așa, eu. Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem un vlog cu Nigga! Help me! Cu Mihail Voicu. Mihail Voicu. Îmi place volanul, dar Alcantara asta de aici e Alcantara, nu? Da, Alcantara, da. Asta se strică foarte, foarte, foarte repede. A fost retapizat volanul. Da? Pentru că, da, serios. Zonele de aici cu Alcantara din lateral le avea Super destul de tocite, da. Exact ce am zis mai devreme. Cu ce te ocupi? Oamenii vor să știe cum de-ți permiți mașina asta. Da, eu dețin brandul Ceramic Pro pe România. La Ceramic Pro ce facem? Tot ce înseamnă detailing-ul, protecțiile ceramice, foliile de protecție, foliile pentru geamuri și colantările auto. Bun, întrebarea românului. Cât consumă? Mergem 4 cilindri acum, vezi? Exact, da. Are și Deci probabil are 2 cu 2. Da, deci exact, pentru consum redus, Da, din 8 da, cilindri îți funcționează doar 4. Exact. Foarte tare. Da. Iar ca și consum, că mă întrebai mai devreme, are undeva în momentul ăsta pe vreo 7000 de kilometri, 19,4 sau 0,5. Dar mergi mai mult în oraș, poate. Și în oraș, și în afară. Cum am ajuns să facem vlog? Inițial ți-am dat mesaj anul trecut. Mă uitam la un vlog de-al tău. Ce vlog? Nu mai știu sigur dacă e vlogul cu băiatul cu Seata care a dat naștere la șoc cu motor. Nu mai știu sigur. Darian, îl știe toată lumea? Da, exact. Așa, și am văzut, mi se pare, la descrierea clipului că faci clipuri cu abonații. Și ți-am dat e-mail, mi-ai răspuns chiar în aceeași seară. Și când am văzut că ai postat, mă gândeam, ai revenit, e tot ok, hai să vorbim. Și atunci ți-am dat mesaj și am stabilit. Bun.
cât ar fi fost mașina nouă și cât ai dat după ea? Aproximativ Nouă, așa. vreo 170.000 de euro. 170.000, nu? Da. Și ți-ai luat-o cu 25.000 de kilometri sau cu 29? Cu 19.000 Așa? de kilometri și a fost sub 100.000. Da, pe mine personal nu m-a interesat neapărat Să fii tu primul care o dezvirginează. Nu, exact. Acum facem ca în vlogurile care mai vedeam. Încep să zic ceva și după asta așa că te dau capul de tetieră. Nu, că dai seama, am călcat-o super puțin. Aici în drift mode, dacă pur și simplu aș călca în întâia accelerația la fund, Da. ar face wheel spin. Se duce de cur. Da? Da. Că livrează toți 612 cai în spate. Asta e că, uite, și cum ziceam mai devreme, nu știu sincer dacă livrează totul, toți cai pe spate, da. Tind să cred că totuși mai există din tracțiune și pe față. Și mie mi se pare, să știi. Wow. Deci face wheel spin. Hai să mai dăm o dată. Eu întotdeauna am simțit 4x4 ca fiind mai puțin violent decât asta pe spate. Totul este mult mai... ai mai multă adrenalină când e pe spate, știi? Ai mai proastă performanță, da, la plecare, că îți dai seama, una îți tragă toate patru roți, alta îți tragă doar spatele, dar adrenalina și senzația e mult mai intensă când e doar spatele. Da. Ia să vedem. Hai să-i dau. Da, e manual. Trebuie să-i dai și trebuie să-i dai puțin înainte. Dacă vrei, lasă să schimbe asta. Hai, 3, 2, 1 și... Foarte multă putere. Da. Foarte multă putere. Mă bucur că pot să exprim ceea ce trăiesc acum. Deci, o calc, ea pleacă puțin și după aia îi dă mai tare. Exact, da. Nu? Da, te lasă să te obișnuiești. Te lasă să te obișnuiești un pic așa. La M nu te lasă să te obișnuiești. Asta îți face preludiu și după aia. Da, uite. Acum ai preludiu Da, și acum după aia începe nebunia. Exact, asta e. Clar, se simt 100 de cai în plus față de C63 AMG S, dar știi care e treaba? Ăla și ce-mi plăcea să o duc în 4000 de ture și după aia să o calc. Și atunci era mai mic delay-ul ăsta. Da, exact. Ai înțeles? Exact. Uite că a venit și prietenul ăsta nostru. Ăsta are 500 de cai Audi ăsta. What? Da. Oh, ok. Serios? Da. De ce? Nu pare, nu? E un slipper. Exact, chiar asta voiam să zic. 3000 benzină? Nu, diesel, cred că e diesel. A, da? Ok. Da. Ok. Bun, ia să vedem pe manual. Deci trebuie să schimb eu. Da, trebuie să schimb tu, exact. Bun. Deci o ducem în 4000, ne ducem pe mijlocul drumului. Ok, hai să vedem. 3, 2, 1 și... Wow! E dramatism mare. Acum e max. Mai maxim. Da. Să sunt curios cum se simte M6, care e permanent. E la sfârșitul clipului partea cu M6. Da, exact. Încă nu știi cum Watch va fi. till the end. Da, încă nu știi cum va fi, nu? Nu, chiar sunt curios. Probabil o să mai iau o durere de cap sănătoasă. Hai mă, că poate să fie și brutală dacă vrea. Da, asta zic. Dar așa îmi place, uite, confortabilă. Da. Dugu. Nu simți tot. Bine, și jantele contează aici. Poți să ții un balon mai mare și sacrifici handling-ul. Da, exact. No, jantele oricum... Cât sunt, pe 21? 20 sunt jantele. 20. Ce vrei să faci mai exact? Să mai merge până acolo și înapoi. Am înțeles. Vezi? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Vezi ce înseamnă să... Da. Să o pierzi? Bine, că eu am dat acum controlat, știi? Da. Ai văzut? Oricum e frumos, e frumoasă senzația. Da, dar trebuie să știi să iei piciorul după accelerație. Dacă eu țineam piciorul după accelerație, mă uit așa, mă făceam. Da, exact, făceai așa. Ia. Nu cere bani. Nu vă supărați, vreau să ajung și eu la Târgoviște și nu știu, m-am încurcat pe aici, nu sunt în București. Păi noi suntem din Târgoviște. În Târgoviște? Da, păi nu vedeți numărul de Dâmbovița. Și mergeți la Târgoviște sau eu știu? Mai încolo. Și încotro? Mai târziu. Pe unde pot să o iau? N-aveți telefon? Eu am telefon, dar nu știu să... Păi vă spunem noi. Să vă băgăm noi. Dați-ne telefonul. Am telefonul și fugim.
Păi tot vinzi tu telefoane, facem un bănuț. Acum într-o aveți- jumătate stăți acolo. Da? Da. Urmați indicațiile de pe ecran. Da, ce-mi spune? Da. Da. Să trăiți, Numai bine. Mai bine. Ce de putere. E așa, parcă... Bine, e și... Vezi cum e? Mamă, deci... E foarte puternică. Îți place? Îmi place, da, e foarte puternică. Singura chestie ce mi-aș fi dorit, dacă ar fi fost după mine, așa să fiu curcotan și să caut not în papură, să fie diferența mai mică, adică lagul mai mic. Ai văzut că ce lag are, uite, o calc, am călcat-o, abia acum a plecat mașina. Uite, e pe race. Da, e pe race. E pe race, e pe drive Da, și avem 70 la oră, da? da, Ok. Ascultă piciorul meu, ca să aveți cum o cal la blană, da? da. 3, 2, 1 și... Abia acum a plecat, adică după, eu știu, o secundă? E, ok, și dacă vrei să fie mai brutală, acum o duci în 4000 și acum o calci. Da, și acum îți dai seama ce înseamnă. Bun, hai să spunem ce simt. Deci, are mai multă putere decât C63 AMG-S. Suntem live. Și C63 AMG-S, Da. Deci eu mă așteptam să fie De puțin mai acord. confortabil, dar nu e mai confortabil, e la fel. Deci mașina este mai... Mamă, ce viteză are. Cred că top 10. Foarte mișto scaunele, Da, tronează sunt- sigla AMG. Exact, da. LCD-ul ăsta este incomparabil mai mișto decât la C-Class, pentru că este customizabil. Mamă, cum se aude turbina. Bun. Altceva. Foarte mișto Alcantara asta, dar eu estimez că o să se Chiar o să uzeze foarte, o foarte să văd repede. în timp. Deci partea asta cu AMG e genială. Da, super tare. vreau super ok. Hai să dăm pe 4x4 și să-i dăm o liniuță rapidă așa ad hoc. Vrei să... Să-i dăm, da, hai să vedem ce știe dieselul, nu? Deci ce este cai. Și hai să îi dăm un pic așa amândoi. Da, nu merge, dar eu mă dau să știi, adică... Păi nu, dar mă auzi așa cum e. Da, și vreau să cauciuc. Oh, Doamne. Ai launch control? Da. Ai launch control? Da, și ia vezi acum același lucru. Frână? Da, așa ce. Restart cancel, da, deci mergea, da. Ok, ești gata? Zi tu 3, 2, 1 și dăm. Ok. 3, 2, 1... Adevăr. Vină puțin și filmează. Ce este foc? Hai de capul meu! Mama, mă ustură ochii de la... E foarte sănătos, trage lângă eu. Am furat startul puțin. Foarte puțin, dar băi, chiar mă așteptam să fie mai mult, sincer, eu sunt mândru. Bă, dar ce miroase așa? Frânele! Citim comentariile de pe Instagram. Cum se numește culoarea? Hyacint Red Metallic este o variantă lucioasă, iar peste este folie de protecție transparentă cu finisaj mat. Ce alege între asta și C63 AMG? Uite, la asta o să răspundem. Da. 1000 de depășiri. Super. Deci, Deci e ce trebuie, fără Crezi că ai niciun fel de putere problemă. 612. poți să dai și cu motorul în ea? Ce responsabilități implică o astfel de mașină? Să nu-i dai ca nebunul. Exact, totuși să mergi în condiții de siguranță și să nu te gândești că dacă ții o mașină de genul ăsta trebuie să te apuci să faci drifturi pe stradă cu ea. 0-100, 0,3,4 declarat de Mercedes. trage mai tare ca M5, îți dai seama. Diferența Ca e M5 minusculă. simplu, da, dar ca M5 Competition... Da, dar diferența îți dai seama că eu nu cred că cineva poate să închidă ochii și să zică trage mai tare, frate. Îți dai seama cât de infimă e diferența aia? Normal. Top speed. Top speed-ul 240, cred că e limitată. Câți Iar kilometri face cu un fuel de benzină? 400, 400 și un pic. Câți cai și motor are? 4.0 V8 biturbo, 612 cai. Iar- Știi că eu am văzut ieri Soptul Da. și am primit mesaj de la
tipul care am văzut de somnul, știi? Da. E un pilot de raliuri. Am înțeles. Și domne, este mai spre limuzine decât spre sport. Când iau virajele cu 230-240, cam wobbly. Deci exact așa mi-a zis. Ok. Toată noaptea am dat autografe în locul tău și ți-am plimbat niște fani din Ploiești cu S8-ul și le-a cam transpirat bucile, mâinile, absolut tot. Adică am testat mașina în toate aspectele ei pe viraje de viteză. Viraje luate cu 220, 240 de km/h. Ia liniștit. Niște viraje legere. Ia liniștit un pic. Da, e potolic definitiv. Dăm pe vehicles și pe light settings, da? Light settings și interior lighting. Ambient light. Ca să vadă oamenii ce știe să facă mașina asta. Da, ai multe variante, Vezi? știi? Fire red, da. brown, blue, Exact. sun yellow. Da, astea sunt gen presetate, sunt ale Dar ei, poți să-ți știi? faci tu propria culoare. Da, exact, îți selectezi tu, că ai 64 de culori și îți selectezi tu exact ce vrei. frumos. Da, asta pe albastru cu mov, că uite, de exemplu, aici ai albastru mov și aici ai un roșu spre roz. A luat-o gimbalul ăsta. S-a îmbătat gimbalul, nu mai știți să stea cum trebuie. Asta e în regulă acum. Am observat că acum că am postat pe Instagram faptul că fac vlog cu E63 AMG-S, Da. foarte multă lume m-a întrebat: Andy, pe care o preferi? Pe care o preferi? C63 AMG-S sau E63 AMG-S? Și profit de ocazie să spun încă o dată că fiecare om trebuie să-și aleagă mașina după gusturile sale, nu după gusturile mele. Gusturile mele sunt viața mea. Nu trebuie să alegeți voi după ce îmi place mie. Normal. Fiecare om trebuie să-și aleagă mașina după nevoile sale. Asta înseamnă că eu, de exemplu, dacă aș avea o singură mașină, da? Dacă aș avea o singură mașină, Exact. mi-aș lua o Pasta. Pentru că trebuie să le înglobeze mai mult. Ai 100 de cai în plus față de ce? Exact. Ai mai mult confort că mașina mai mare. E mai mare. Chiar dacă Ai mai suspenzia e la mult fel de rigidă. Exact. Da? Ai mai mult spațiu, ai Dublu display care e bombă față de C63, ăla e Exact. foarte spartan. Ca să nu mai spun de toate opțiunile pe care poți să le ai Da. pe un E. Nu vorbim de soft close, vorbim de adaptive cruise control, vorbim de lane assist, îți ia curbă singură. Da. Adică e o mașină mult mai complexă, de asta este și mai scumpă. Clar. Corect? Da. Bun, da. dacă ar fi să am mai multe mașini, poate aș alege C63-ul doar pentru faptul că dă senzația că este mai rău, mai supărat, mai sportiv, mai agresiv. Da, plus că acum depinde de preferința fiecare persoană. Dacă îți dorești o mașină cu tracțiune integrală sau dacă îți dorești o mașină cu tracțiune în spate. Asta vine la plusuri, între asta și Exact. C. Da. Deci vine la plusuri. Oricum, în modul confort e ok, adică e... Da, chiar poți să mergi la drum lung. poți să mergi la drum lung, da. Exact. Este mai confortabilă, puțin mai confortabilă decât C63 AMG-S. Se duce. Dacă ai nevoie de depășire, Exact. Știi ce am mai observat față de C63 AMG-S? La ăsta trebuie să calci mai mult pedala ca să se ducă. La ăla doar o ciupeai puțin și se ducea rău de tot. Asta e o diferență pe care o simt. Da. Uite, acum sunt la jumate cu pedala. Fuge, dar ăla la apăsarea la jumatea pedala se ducea mai rău. Cum stă cu consumul? Păi 19, 20, în principiu acum este 17. Și bine, i-am și dat în gușă, știi? Da. Dar în principiu poți să ții și un plin o săptămână și un pic, dar cam atât ar zice că este maxim. Și pe partea alaltă poți să ai un plin de pe zi pe alta, care înseamnă 80 de litri. Fii atent, altă diferență între ăsta și C63 AMG-S. Ăsta, deși este pe modul Sport Plus, Da. nu mi-o ține așa turată. Când e mașina la 4000, pe trage altfel. El acum de la 2000, abia la 4000 o să tragă ca lumea. Uite, Exact. ai văzut? A schimbat și abia acum a început să tragă. Dar ea a plecat de la 2000 Da. și ai înțeles pe când ăla, dacă mi-o dădeam 4000 și mi-o ținea deodată 4000, păi imediat era pregătită. Da, era instant. Da, ia de pe race, să vedem dacă mi-o ține mai turată, chiar sunt curios. E pe race. Da. Deci vezi, avem 50 la oră și o călcăm brusc. 3, 2, 1 și... Vezi, n-a plecat. Cât am stat? Zi tu că sunt nebun. O secundă și un pic. Băi, o Așa. secundă și un pic. Știi că stai la M6? Așa. Nimic? Nu Nimic? stai.
Nu stai, exact. Că îți dă Adică viol. îți dă viol direct. Special am călcat-o tare, ca să se audă. Că știi că mai zic unii, bă, i-ai dat la băiatul ăla, ți-ai bătut joc de altceva, ți-ai călcat-o cu japca. Nu, frate, am călcat-o ca să audă oamenii. Deci avem de-a face doar cu rear wheel drive. Rear wheel viol. Deci ține de ce ziceam? Ia uite la pedală. It was at this moment Jackson knew. He fucked up. Vezi? Da. Adică Da, nu e stai- răspunsul altfel. Știi care e chestia? Uite aici, ia uite, da. Doamne, dar și cum scârțe. Spune-ne tu exact care e diferența, cum simți. Răspunsul accelerației când o calci. Că despre asta e vorba. Despre asta e vorba. Dacă vrei răspuns, îi dai întâia. Ia uite. Răspuns. Dar deja e încălzit motorul acum, știi? Da. Adică... Fii atent. Ia zi. Stăm pe loc, Da. da? Îi faci launch control? Nu! Dar? Nici măcar nu-i fac, pur și simplu o calc. Deci Stai să mă așez în scaun ca să... Nu, că nu e așa. Nu e că nu, știi care e fața? Dacă ai wheel spin, Da. n-ai brutalitate. N-ai... Ok? Da. Da, deci uite, fii atent. Da. Ai văzut? Ok, I got the idea now. Nu prea poți face așa cu E63 AMG. Spune-mi tu dacă poți. Este mult mai rapid decât un E63 AMG, da sau nu? La răspuns la accelerație, da. Ce ați auzit, da? N-am spus-o eu. Da. Și nu m-a plătit să spun treaba asta. Dacă vreo 200-300 de euro, dar e ok. Da, e ok. Dacă spun eu treaba asta, din gura mea sună laudă. Știi? Sună Veni din gura ta care ai un mașină de 600 de cai, veni din gura lui George care are M5 nou de 600 de cai, sună mai credibil, știi? Nu? Într-adevăr, mașini de genul ăsta îți oferă o senzație unică. Fiecare mașină îți oferă o altă senzație. Că gen AMG-ul care a mers îți oferă o anumită senzație, iar asta îți oferă alta. Plus că ești... Îți place și ție, îți place și ție. Deci acum, dacă îi dau dreapta, îi fuge de cur imediat. Ne amesteca mâncarea în stomac. Doamne! Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătosul. De ce ai făcut asta? Aoleu! Aoleu, doamne! Aoleu! Gata, hai! Aoleu! Doamne! Să știi că puteai să intri în meserie frumos, ce-i dreapta, intrai, ai intrat ciocan! Deci atent, la 26 Deci până și într-a doua patinează roțile, da. 26.000, las-o acolo, las-o în 6.000 și după aia calc-o brusc. Acum calc-o brusc. Da, e o senzație, nu știu dacă poți să explici feeling-ul de a conduce mașina asta decât dacă ori ești în dreapta, ori dacă o conduci. Altfel, în sensul de răspunsul la accelerație e diferit față de ce mașina am eu. Într-adevăr, mi se pare, Că a fost chiar ok, dacă vezi, e, era păcat să nu dăm motorul pe M6. da. E destul de brutală și un pic rigidă, nu pot să zic. Da, răspunsul e bun, e bun. Un gând de încheiere? Lăsăm aici adresa de la site-ul tău. Da. Zi, se face și noi reclamă. Da, www.ceramic-pro.ro. Așa. Așa. Apelați cu încredere dacă sunteți din Târgoviște sau dacă puteți să ajungeți masiv la Târgoviște. Dacă vă interesează servicii de detailing, de polish auto, înfolieri, foligeamuri, colantări. Ok, așteptăm cu interes comentariile voastre. Da? O să le urmărim și să răspundem tuturor celor Le care citim pe au toate. întrebări, critici. Eu, de exemplu, dacă stau la semafor și s-a făcut verde și am călcat-o brusc, cu japca, așa cum La M6 zici? Sau... Da, la M6. Așa. Mamă, știi cum scârție? Asta nu... Își caută asfaltul. Mamă, știi cum? Ia uite. Îi dă nebunul ăla la șesarul meu. N-ai ce să-i reproșezi. Cred că am avut 100 așa. Da. Câțiva metri.
Ok, așteptăm comentariile voastre. Bye! Vă salutăm! 3, 2, 1 și... Am pensat că filmăm bloopers aici. Știu că nu toată... 3, 2, 1 și... Știu că nu toată lumea... Bă, dar se mișcă ăsta cu camera. Asta e ideea. Eu nu... M-ai dezamăgit profund. Nu știi să lucrezi. Ok. Trandafiri, ce-ai, bă? Știu că nu toată lumea își permite un AMG adevărat. Dar dacă vă cumpărați un S-Class... Dar dacă... Cut. Spre exemplu... Cut. Spre exemplu... Hai, frate! Spre exemplu... Mamă, ce făceam dacă eram în direct, frate? Mă simt ca la școală, când n-aveam voie să râd. Profesoara se uita la mine. Popescule, ce faci? Nimic, doamna directoare. Dar dacă vă cumpărați un E-Class, trebuie să aveți mare grijă să nu vă luați țeapă. Dacă vrei și tu să verifici o mașină, ai un link mai jos în descriere.